îți arăt cum să-ți configurezi invitația online pe Publiserv. Te autentifici, să spunem cu Facebook, și vei fi redirecționat în tabloul tău de bord. Dai adaugă invitație și aici vei avea modele de invitații. Să spunem că dorești de nuntă. Îți alegi modelul care îți place și îți voi arăta de unde configurezi fiecare dintre aceste secțiuni care apar pe model. Deci să împărțim în două. Dau alege modelul și voi fi iar redirecționat în tabelul de bord. Aici completez numele mirilor care vor apărea aici, în partea de sus. Un mic mesaj, acesta de aici. Data evenimentului, astfel încât programul meu să poată să-mi calculeze cât timp mai am până la eveniment. Data până la care se poate face confirmarea de către invitații mei, care își vor confirma prezența și numărul de persoane, și locația restaurantului. Acestea vor fi vizibile în secțiunea aceasta. Mai departe, o să-mi configurez mireasa și mirele. În partea de sus scriu ce doresc să apară aici, numele miresei, semnătura dacă doresc, iar semnătura va apărea așa, despre mireasă dacă doresc să scriu ceva despre mine, imagine și rețele de socializare. Atenție, absolut orice informație din oricare dintre aceste secțiuni este opțională. Dacă doresc o scriu, dacă nu, nu. Dacă nu scriu, nu va apărea pe invitație. Mai departe, aceeași procedură și pentru mire. Partea asta am arătat-o, este cea care am completat-o prima dată. Obligatoriu trebuie să completez. Urmează secțiunea despre povestea noastră, pe care o configurez de aici. Pot să adaug câte story-uri doresc. Adaugă poveste. Titlul apare aici. Data sub el, iar scurta descriere este cea de aici. De asemenea, pot să adaug și o imagine dacă vreau, aceasta. Și ordinea în care îmi vor apărea aceste story-uri pe invitația mea online. Mai departe, adaug nașii dacă am naș la eveniment și doresc să-i trec. Ce scriem în partea asta va apărea aici. Adaug o pereche de nași, numele, dacă doresc, imaginea nașei și rețelele de socializare, aceeași procedură și pentru naș. De asemenea, pot să adaug câte perechi de nași am. Secțiunea destinată părinților. În partea de sus va apărea ceea ce scriu aici. Adaug părinți, la fel, nume, imagine, dacă doresc să adaug, și rețele de socializare și pentru părinți, bineînțeles. Domnișoare de onoare și cavaleri de onoare. Foarte simplu, se adaugă de aici nume, subtitlu, ceea ce apare sub poză, fotografia, relația în care mă aflu cu aceste persoane și rețelele lor de socializare. Dacă nu doresc să adaug rețele de socializare, ca aici nu apare nimic. La fel se face și pentru cavalerii mei de onoare. Iar în continuare va fi programul evenimentului. Pot să adaug câte microevenimente din acestea doresc. Poate să fie și cununia civilă, poate să fie și mersul după mireasă și ședința foto, absolut ce doresc pot să adaug. Așa, adaug un eveniment, titlul va apărea sus, data în partea de jos și ora, locația de asemenea va apărea aici în partea de jos. Dacă am o firmă sau cineva care se ocupă de evenimentul meu și doresc să las numărul lor de telefon,
va apărea, uite aici, nu s-a lăsat un număr de telefon, dar aici s-a lăsat, astfel încât invitații mei să poată să contacteze pe cineva la acest număr de telefon să obțină informațiile de care au nevoie. Pot să adaug de asemenea aici și imaginea locației și pot să adaug și un link de pe Google Maps, astfel încât invitații mei când dau pe el să fie conduși direct la locația respectivă. Pot să adaug de asemenea și câteva fotografii din galerie foto. Ce fotografii doresc, poate cu mine și cu perechea, cu nașii, așa mai departe. Și cam asta este tot. Eu vă doresc mult succes și vă mulțumesc!